vreau. Încet. Aveți grijă la față. Dați foarte încet la față. Încet. Încet. Hai. Ușor, încet, da, încet, ușor. Atingeri ușoare, da? Acum e vorba să ne analizăm unul pe altul, mai mult să vedem unul de la altul, da? Ușor, încet, mai mult mișcări, deplasări, nu stăm statici, da, ne deplasăm. Schimbă! Hai, schimbați adversarii. Ciocniți mănușile, cum ați terminat, și schimbați adversarii. Da? Facem o pauză de 30 secunde. Hai! Ușor, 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 încet, da? Așa. Așa. Și rămâi, nu, Căline, nu fi static. Dă-i 2-3, te deplasezi. Nu rămâi în loc. Nu sta. Fă deplasare, că pe deplasare te lovește, nu de greu să depune efort pe deplasare. De 2-3 te-ai deplasat. Ușor, ușor. Hai. Hai, dă-i și tu, dă-i. Nu te întoarce cu spatele, dă-i. Hai, hai. Bun. Schimbă. Hai, rămâi la sac tu, rămâi pe sac. Rămâi pe sac. Tu rămâne pe sac, da? Directe, croșee, da, uppercut, da? Știi ce te-am... Ușor. Hai. Brațele sus, ține sus permanent. Nu lăsați brațele jos. Nu uitați de brațe. Că iei pe cap o lovitură în cap și nu mai ăsta. Hai, hai Daci. Hai Paul. 2-3-2. Hai, ușor, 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 când se apropie câte o oglindă, încet. Aveți grijă la oglindă, aveți grijă la ăsta. Încet, hai, dă-i drumul. Hai, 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 hai. Ușor. Încet, da? Ușor, hai. Încet, ușor. Așa, așa, Paul, deplasează-te, nu sta. Prinde pasare. Bun. Schimbă. Ții drumul. Răspunde, răspunde, Ștefan, nu sta. Dă-i. Hai. 2-3, intră la combinații, nu sta și așteaptă. 2-3 și genunchi când e aproape, dai și genunchiul când ești lângă el. Bagi genunchiul când ești lângă el, așa. Așa, genunchi acum, când ai fost lângă el, dai genunchiul. Ușor. Hai, dai drumul la sac. Ușor, ușor, da? Hai, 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 hai.